Este duminică, peste 2 ore începe ultima cursă de Formula 1 a sezonului. Afară plouă torențial, plouă în București, plouă la Craiova, n-am avut ce să facem, așa că o filmăm în parcarea subterană de la Craiova, care e destul de bine iluminată. Acum, aceasta este noua Kia Ceed Facelift. Au schimbat un pic pe la ea, o să vorbim despre ce au schimbat la ea și am insistat foarte, foarte mult să iau mașina asta la test pentru că este o echipare best, o echipare de bază. Toate mașinile pe care le prezintă jurnaliștii auto sunt full, cu brizuri, cu de toate, însă asta este o mașină onestă. O mașină în echipare de bază care are niște opționale, pentru că Kia bagă niște opționale foarte ieftine pe mașină. Făcută în Slovacia, 7 ani garanție și s-a rupt tagul de la cheie. Hai să începem cu prezentarea mașinii și după cum vedeți, camera mi-a zburat din mână pentru că astăzi, ca de obicei, sunt cu domnul Automaster Chef by Mihai. Salutare tuturor! Popescu. Cum ai poreclit tu mașina asta? Zise el în tricou. Există Marea Coreei de Sud. Ce să fie? Există Marea Coreei de Sud. Că e un golf al Coreei de Sud. Da, e golful corean, însă, după părerea mea, îl cam bate. Da. Pentru cine dorește să cumpere una din asta, s-a scumpit acum cu 1100 de euro. Ca toate mașinile de altfel. Dar cu toate astea poți să-ți iei una la 17.000, 16.995 de euro cu TVA și cu rabla, cu motorul de 1.0 și 120 de cai, cu 10 mai mult decât golful de bază, care e vreo 22.000 cu rabla. Deci asta e 17.000. Acum, asta e 1.5 benzină, TGDI. non-mild hybrid, pentru că pe manuale nu există mild hybrid, cu toate că pe cheie scrie mild hybrid. Bravo, Kia. Așa. Non-mild hybrid, 160 de cai putere, în echipare best. Fii atent aici. Cu opționale precum cameră de marșarier, Apple CarPlay, Android Auto. Are, da, farul cu halogen. Ia cheia. Volan încălzit, scaune încălzite, pilot automat, lane keep assist, lane following assist, 5 stele la euro în cap acum cu noul pachet de dotări de siguranță. Și prețul mașinii, cu tot cu rabla, tot e sub 20.000 de euro. Bă, nu e rău. Singura mașină mai ieftină la 160 de cai din clasa asta este Hyundai i30, care e fratele acestei mașini și care... Dar e mai frumoasă asta. Mai frumoasă asta și materiale mult mai bune. Și asta e diferența de preț între cele două. Tot 7 ani? Tot 7 ani. Bun. 150.000 de kilometri. Motorizarea, eu am mai mers cu ea pe Ceed-ul precedent. Și eu, adică. Da. Răspândită și eficientă oarecum. Deci, injecție directă, e tot din familia Kappa, au eficientizat-o mult. 1.4 ăla pe benzină, de 140 de cai, consuma mult. Eu am venit de la București cu ea, mers tare, deci n-am respectat viteza legală. Am respectat-o, evident, dar zicem și noi așa că n-am respectat-o. Am depășit tot și mi-a venit cu consum 6.6. Păi da, există dieseluri cu care n-am venit cu consum de 6.6. Da, 160 de cai, pe la 5.000 și un pic, cuplu de 253 Nm, prinde suta în vreo 8,4 secunde pe manual, 8,1 pe automată, e rapidă. Însă motorul e gândit pentru eficiență. Înțelegi? El are o reticență la accelerat puțin, dar după ce îi dai talpă, ea se duce. Are și reprize, are treptele lungi, se duce cu a treia în 140, 150. E un motor echilibrat, adică dacă vrei eficiență... Ai încercat-o bine, am impresia. Am încercat-o bine, am făcut niște depășiri. Însă, dacă vrei să mergi la eficiență, ea se pretează acestui lucru pentru că e un motor gândit pentru eficiență. Acum, ia fii atent. Avem așa, lumini de zi, Asta nu prea, sunt un pic LED derutat. și poziții cu bec. Deci vezi? Ea are și ceață pe spate. Ciudat, dă-mi puțin cheia. Ia cheia. Și fii atent. Că vreau să o și ascultăm și să vreau să-i pornim luminile, că sunt curios de configurația asta, că n-am văzut la nicio altă marcă. Totul este cu bec incandescent sau cu halogen, mai puțin luminile de zi, pentru că e semnătura asta luminoasă a celor de la Kia cu 4 becuri. Mașina plouă torențial la afară, n-am avut cum să o spăl, a spălat-o ploaia puțin, dar arată bine și așa. Motorul destul de silențios din experiența mea. Ia, dă-i o lungă. Ok. Dă-i o avarie. Ia vină mai aproape puțin. Nu, mai aproape de far. Așa. O, bă, că ne dau ăștia afară din parcare. Stai. Și stai puțin. Fii atent. Ia, pornește-i ceața. Și față și spate. Față. Spate, ia. Haide și în spate. Păi ce mă, era ceața pornită la... Nu, acum am pornit-o eu. Păi nu, dar cred că era pornită și înainte. Așa. Cred că totuși aia e ceața. Și eu, ca prostul, am mers cu ceața pornită pe față. Și pe spate, da,
Avem bec pe ceață, bec pe semnalizare, tot ce vrei. Țeavă de eșapament reală la echiparea asta. Acum, pe GT Line, dacă ții un GT Line cu LED-uri, ai alte stopuri pe spate, unele mult mai mișto, tip fagure. Și hai să-ți mai spun o chestie, Mihai. Unde e ultima dată când ai văzut tu jante de tablă pe 15? Anvelope de iarnă Kumho. Dacă vrei jante de tablă pe 16, pentru că poți să-ți iei jante de tablă pe 16 sau poți să-ți iei... Ce? Asta era ceața, da. Dacă cum să aibă am fost și eu prost. delay și poziții jos. Am mai văzut mașini care aveau. Dacă vrei jante pe 16, sunt 108 euro, fii atent. Da? Dar primești și frâne mai mari. La 108 euro. 305 mm pe față, pe spate am impresia că sunt 205 mm oricum pe spate, indiferent de ce echipare alegi. Dar fii atent, 108 euro, fii atent, 108 euro, jantele de tablă pe 16. Jantele de aliaj pe 16, 200 de euro. Dacă vrei anvelope Michelin de vară, 85 de euro. Toate opționalele de la Kia, volanul încălzit e 70 de euro. Deci poți să ți-o configurezi cam cum vrei tu și să nu ai... Eu merg cu ea. Da, știu. Dar fii atent, ia dă scaunul la maximum în spate. Păi asta vreau să mi-l arăt. Nu, dă la maximum în spate să vezi cât de mult se duc ce scaun în spate. Nu, mi-l fac pentru mine. Și după aia urcă-te în spate. Exact. E o mașină corectă, făcută în Slovacia. Da, la Zilina. Da. Cu, uite, echipare de bază cu material moale, textil aici. Asamblare bunicică, e bună. Adică de ce să mint? Buzunarele sunt destul de măricele, nu prea ai voie să pui pahar acolo, doar ăsta și, indiferent de versiune, primești suspensie independentă pe spate și discuri pe spate, nu tamburi. La unele mai primești ba una, ba alta, inclusiv la Atlas. Oricum, eu apreciez enorm faptul că este disponibilă cu cutie de viteze manuală, că un motor pe benzină, cu puțină putere. Chiar dacă nu are el o cifră uriașă de putere și o transmisie manuală, e o mașină fun to drive. Este. Să știi că m-am distrat cu ea. Și schimbătorul e destul de precis, dar scuză-mă, are 160 de cai. Nu e orice găină din coteț. Știi? Îmi pare rău pentru sălcile de mașină, dar eu stau adică locul meu de parcare acasă este două sălci. Ar fi mai mult loc. Dar e loc de compactă. E loc de compactă. La capai, în spate, materialele... Sunt la fel ca în față. Nu sunt. Sunt tare aici, dar restul sunt la fel. Știi, tot cu textilul ăsta, da. E tare, dar pare, se simte mai mult. Adică nu e plastic tare ieftin din ăla, știi? Plasticul ăsta e mai bun decât ce oferă Audi pe Q4 e-tron. Știi, chestiile astea, comparațiile astea sunt oarecum greu de interpretat. Și de ce? Pentru că nu poți compara mere cu pere, cât fiind prețul e uriaș de diferit. Da. Trebuie comparate mașini cu prețuri asemănătoare, zic eu, și din aceeași clasă. Păi nu. Ăsta e mult peste Golf în spate. Plasticul ăsta e mult peste plasticul de pe Golf 8. Mult. Tu știi că eu, spre uimirea mea, nu m-am urcat niciodată într-un Golf 8? Da, o să-ți aduc unul. Doamne ajută. Să-l filmăm Știi care e chestia la un producător cum e Kia? Cu mașinile astea de entry level. Eu tot timpul aș cumpăra de la un producător ca asta entry level și ce mi oferă el. Basic-ul. Plus dotări Adică de care ai cu nevoie. niște bani sus de tot. M-aș bucura garanția, mi-aș lua un motor decent și o transmisie ok și climatizare. Nu-ți trebuie farurile mega wow, n-ai de ce. Vezi și cu astea la fel, sau nu chiar la fel, dar vezi. Scaune încălzite, senzor de parcare și atât. Da, Aș da bani pe unitate multimedia, adică aș renunța la ele ca să poată să mun altceva. Să știi că sunt mulți clienți, am vorbit cu cei de la Kia, sunt mulți clienți care, ca să-i cumpere mașina mai repede, au renunțat la tableta aia că din cauza lipsei de chipuri și că ei oricum nu folosesc Bluetooth și atâta, nu folosesc telefonul pe este. Dar mașina asta este configurată exact cum ar trebui să fie, cum aș lua-o eu, jante de tablă pe 15, nu mi-aș lua aliaje. Ce are în plus față de ce mi-aș lua eu? Climă. Eu mi-aș lua AC-ul simplu. Nu. Are USB-uri. Clima face bani, știi? Poți trăi și cu aer condiționat. Am trăit și eu... Da. Ceva ce nu mai vedem la mulți în prezent. Roată de rezervă, din păcate, ia stai să aduc telefonul celălalt. Roata de rezervă care este opțională. Nu știu cât costă, dar e opțională. Apropo, decât să-ți cumperi niște faruri pe care îți dai foarte mulți bani, mai bine dai opțional unei roți de rezervă. Fii atent, portbagajul e mai mare decât la Golf. Are cârligă acolo, da, un loc aici, da, de depozitare, un loc acolo de depozitare, dar dacă tu ți alegi versiunea mild hybrid, pierzi 40 de litri la portbagaj. Și eu n-aș. Metal. La vedere, nu sub mașină, nu la jumatea mașinii. Da. E de apreciat. Asta e o chestie plus că arată mașină. Putea arată mașină cu eșapament la vedere. Vreți să știi care e chestia? La GT Line sunt false. Și la asta de bază sunt reale. Da. Deci,
Încă o dată îmi pare rău pentru sălcii, dar locul meu de parcare acasă, la mine e sub 2 sălcii, ca vara să stea la umbră. 50 de litri rezervor. Cam micuț. Cam micuț. Nu am mai văzut o compactă cu mai mult de atât. Ce e interesant de ținut minte, dacă ai Apple CarPlay sau dacă vrei Apple CarPlay, pe 8 inch e wireless și pe echiparea mare cu navigație e 10 inch cu cablu. Și pe mine mă enervează la culme chestia asta pentru că eu voiam cu cablu. Să spun și de ce. Dacă vrei să stai în mașină și să asculți ceva și ai telefonul conectat la Apple CarPlay, sunetul are un pic de lag. Înțelegi? Adică gura zice ceva, așa, pe când pe cablu niciodată n-ai problema asta. Plus faptul că telefonul se încălzește, că trage curent mai mult, dar nu e asta o problemă. Fii atent, zi-mi de materiale de pe scaun. Pentru o versiune de bază, repet, bază. E un textil ok. Îmi place zona asta unde stai, mai ales cu spatele. Cred că... Frate de mână normală, cheie normală. Deci n-ai nevoie de keyless, n-ai nevoie de parcare electrică. Ai și camere, Apple CarPlay wireless, e frumos că se conectează când intri în mașină, dar eu tot îmi bag telefonul la încărcat. Și ce nu recomand eu este wireless CarPlay sau Android Auto cu wireless charging, pentru că îți bagă căldură în baterie când trage curent, îți bagă căldură în baterie când bagă curent în același timp. Se încălzește telefonul și nu e recomandat. Sistemul de infotainment nu ai nevoie de mai mult. Navigația mașinii nu o folosește nimeni. Sistemul audio, da, este decent pentru un sistem normal. Dacă vrei, JBL-ul te ajută și mai mult, dar e suficient de bun ăsta. S-au plâns niște englezi, s-a plâns prostul de Matt Watson de sistem audio de bază de la Kia Ceed, dar ăla n-are habar de mașini. Deci, dar unde e tichetul de parcare? Tu plătiți. Eu îl plătit, dar lui. Explică și mie aici. Ce arhitect a proiectat această... Nu știu, dar tu știi că eu am rămas cu BMW-ul blocat aici, când aveam probleme cu cutia de viteze? Și mi-a luat o mașină la vale că îmi sărea din viteză. Și a trebuit Adică mi-a luat tichetul și eu nu mai aveam cum să ies, că n-aveam dovadă că am plătit tichetul, că nu mai aveam tichetul, că mi l-am mâncat și mașina m-a luat la vale. Și m-am dus și am vorbit cu ei. Of, benzina. Ce... Anvelope de are doamnă. și ea dezavantajele ei, n-are cuplu. Trebuie turată totuși. De unde se scoate start în stop-ul? De aici, gata. Coaptel. L-am scos. Dar oricum, o chestie interesantă la Kia, la orice model de Nu-mi Kia. porni scaunul cu încălzire, nu mă păcăli, că nu mă poți păcăli. Păi nu, dar e frig afară. Uite, pornește-mi volanul. Volanul ți-l pornesc. Deci volanul și cu scaunele încălzite, dacă le ții mult timp, îți frig fundul. Înțelegi? Păi pornește pe al tău. Eu îl porni pe al meu și chiar la treapta întâi e suficient de efect. Ia. Mai am văzut în București chestia asta. Nu e asta, mim. Da, Cred că luăm la întrebări. Îi zic acum ceva. fără mișto. Da, fără mișto. Vrei să apar pe YouTube? Da. Zi. Abonați-vă la Mașini cu Luci Popa. Abonați-vă la mașina Cu Luci Popa. Luci Popa. Și Auto Masterchef by Mihai Popescu. Da, și la Auto Masterchef Mihai Popescu. Te pupăm. Pa. Gata. Reclamă gratis, Popa. Reclamă gratis. Da, ai observat că oricât de alb ar fi el după machiaj, după... Nu e român, că nu vorbește bine. Nu, exact. Asta zic. Am văzut și în București asta, dar e o modă printre Deci fii atent, o cercetători. chestie care n-am mai văzut la nicio altă mașină. Băi, dar tu să nu ești cercetător. Da, îți Îmi arată spune- în bord poziția ștergătorului spate. Foarte tare. Și îți arată și poziția ștergătorului față și dacă schimbi farurile, îți spune și poziția farurilor. Bă, farurile bine să le ții pe auto. Păi le țin pe auto, dar în cazul în care, nu știu, ieși din localitate și ele sunt pe auto și tu mergi cu luminile de zi și ai luminile de întâlnire obligatorii și te oprește poliția, de ce n-ai... Nu, cred că se va lua nimeni de că ai daylight-uri, că de asta există aceste daylight-uri. Da, dar luminile de întâlnire sunt obligatorii. Ei, pe mine m-a oprit poliția când aveam luminile de întâlnire pornite. Îmi place scaunul. Da? E un scaun de calitate. Stai bine în el. Însă un pic ergonomia feții de uși. Mașina de zici tu de ea că e mai scumpă, Nu știu ce să zic, o luăm la test o o dată. bate un pic la lucrurile astea. Ce mi De cine e proiectată? Peter Schreier, care a proiectat Golf 4, Golf 8 Și Audi împărțit la A6. 2. Și Audi A6 și Audi TT și multe alte modele de Hyundai și de Kia. Uite, Audi A6 cu halogene, foarte tare. Și hai să-ți mai spun o chestie. Poți să ai pilot automat adaptiv pe manuală, dar
ai funcția de lane following, adică ai pilot normal și îți virează mașina singură chiar dacă nu păstrează distanța față de mașina din față. La coreeni, Hyundai, Kia sunt singurii la care am văzut chestia asta. Ai butonul ăsta și îți virează mașina pe pilot automat normal. Deci nu e adaptive cruise control. Alte dotări care nu trebuie cumpărate. Bă, să știi că uneori pe autostradă e utilă. Mergi liniștit cu 130. Poți trăi fără ele. Poți trăi fără ele. Dar uite, fără pilot automat eu n-aș trăi. Fără pilot automat normal. Pentru că dacă faci multe drumuri așa, îți mai obosește piciorul, știi? Măcar să țină viteza. Dacă nu să zic că, apropo de oboseală și de poziție la volan, stai bine în ea. Scaunul lăsat jos, da. oglinzile puteau fi puse și mai coborâte de aia din dreapta, uite. Și putea fi un pic mai mare. mari. Ai un pic unghi mort. Da. Da, depinde, mai jonglezi cu scaunul mai sus, mai jos și o păcălit. Dar așa stai bine, îmi place cum stai în ea. Da. Să știi, un lucru pe care mi se pare că l-au preluat de la nemți e șezutul lung. La versiunea cu scaune din piele electrice, șezutul nu e la fel de lung. Și la asta e lung. Să știi că, părerea mea, un scaun cu textil de calitate e mai confortabil decât un scaun din piele, pentru că materialul ăsta permite să te afunzi, nu știu cum, sau ca buretele să te înconjoare cumva. Pentru că în pielea va fi un pic, va pune altă rezistență decât textilul, știi? Exact. Popa Visterine creva într-o zi de duminică cu ploaie. Bă, și e aglomerat, adică nu mă așteptam. Da, pentru ora de după amiază chiar e aglomerat. Mașina, bine, din cauza că plouă. Mașina stă bine pe curbe, chiar și cu jantele de 15 și cu anvelope de iarnă. Stă bine, are independentă pe spate. Uite Megane electric. Da. Megane electric care a bătut Kia EV6. Hai să spun, a bătut Kia EV6 la cea mai bună mașină electrică. Oh, ce power avem. Și mai avea 2000 de ture. Avem power pentru 163 de cai? 160. Bă, dar vezi ce înseamnă manuală turbo pe caroserie dar vezi, compactă. dacă o apeși ușor, ea nu se duce, știi? Pentru că nu vrea să irosească resurse, adică benzină degeaba. O turaj deja gata, se încălzi mașina. Deci, când plouă, lași și aerul condiționat. Da. Plat, știi, ca să dezumidifici aerul, să se usuce geamul, chiar dacă tu mergi ca pe cald. Da. Altă chestie, în momentul în care, dacă ai buton și cheie din aia cu keyless, în momentul în care deschizi ușa, se descuie ușile. Aici, dacă vrei să descuie ușile, trebuie să scoți cheia din contact. Dacă o lași pe poziții și uiți de poziții, în momentul în care scoți cheia din buzunar, din contact, se sting pozițiile și nu vei rămâne niciodată cu pozițiile pornite. După aia, dacă vrei să le pornești fără cheie, merge. Altă chestie, modelele astea îți spun să verifici. Bine, sunt multe mașini care spun să verifici locurile din spate, să nu cumva să uiți copiii sau asta obiecte. face cu stelele la Euro NCAP, mi se pare. Nu știu dacă ajută, dar oricum se poate dezactiva această funcție. Ai USB-uri, USB-A, USB pentru conectivitate și unul pentru încărcare, dar pentru conectivitate, dacă nu-l conectezi la Apple CarPlay, știi, să poți să bagi muzică direct din telefon pe cablu. Doar că Apple CarPlay nu e pe cablu. Priză de 12V, în spate mi-ar fi plăcut să fie măcar un USB. Informații ăștia mă derutești pe mine. Da, dar sunt chestii pe care le-am observat tot conducând atâtea Kia. Ai aici suport de ochelari încălzite, să zic, capitonat, da? Și celebra găselniță a celor de la Hyundai Kia. Deci oglinda foarte mare pentru femeile care vor să se rugeze, să așa, da? În momentul în care pentru bărbații care fac chestiile astea. Da, în momentul în care vrei să închizi, pur și simplu închizi asta așa și apasă pe buton direct. Asta tot o găselniță de la Kia. Uite, n-avem oglindă electrocromă, ai manuală cu șpârc, nu e nicio problemă. Încă o dată o dotare pe care e bine dacă o ai, dar dacă nu o ai nu e rău, știi? Asta vreau să zic, că și în varianta asta mai de bază cu câteva opționale, nu simți că îți lipsește mare lucru. Totuși o cameră, niște senzori, ai scaune încălzite, volan încălzit, care cele sunt ieftine, știi? Cameră de spate, ok, n-ai tablou de bord digital, nu e nicio problemă. Apropo, la fel ca la Renault, dacă pui pe Logan tablou de bord digital de la Megane electric, merge. Nu le mai dai idei. Și de la, nu de la Megane, de la Capturul hibrid, merge. Așa merge și să pui tablou de bord digital pe Kia Ceed, știi? Dar uite ce bord frumos, luminos, indicatoare mari, la ce să pui? Ai toate informațiile. La ce să pui? Este... Oricum ai destul de mare zona din mijloc digital, unde ai informațiile de mers și așa mai departe. Acum eu știu că cei de la Kia vor să, nu știu, să se ducă un pic în sus așa în gamă, să se bată cu Mazda, dar
Oricum, ca branduri, evoluția lor e uriașă. Da, vor să se ridice peste Hyundai, iar asta nu e un lucru rău, pentru că e bine să delimitezi cele două branduri, știi? Dar odată le iese, uite, material moale aici material moale, până aici, da? Ai loc pentru telefon, wireless charging, dacă alegi opțiunea aia, materiale moi pe bord, nu știu. Dar știi unde vreau să mergem? Nu. Pe serpentine puțin. Vrei să mergem pe serpentine puțin? Putem să mergem. Pentru că îmi pare o mașină care chiar merge bine. Păi merge bine, asta vreau să zic. Da, anvelopele, cum n-am avut nicio problemă cu ele venind de la București aici, chiar nicio problemă. Cotiera, într-adevăr, nu glisează, asta e o caracteristică a coreenilor, să nu gliseze, dar e capitonată și destul de spațioasă. Torpedoul, ia să vedem, necapitonat, dar și el suficient de spațios. Sunt anumite chestii la care coreenii nu renunță, cum ar fi la cotiera fixă sau la faptul că nu pun la modelele mai ieftine din gamă, nu pun USB-uri în spate. Da, aia e, fiecare cu... Pe de altă parte, nu înțeleg de ce, nu știu, francezii nu pun autohold la cutiile automate. Fiecare producător... Pentru că sunt robotizate, nu stau automate. Nu stau automate, convertizor de aia, nu? Da, nu mă deranjează frâna de mână tradițională, ba chiar deloc. Chiar deloc, și dacă vrei mild hybrid, îți iei doar automată, știi? Dar după părerea mea, eu așa mi-aș alege-o. Și măcar mi-aș alege tot motorul de 1.0. Așa e un seed echipat corect. Singurul motiv pentru care, îți dai seama, pentru care mi-aș lua mild hybrid ar fi cutia automată, dar poți să iei cutia automată fără mild hybrid. Asta odată. de capul meu, câte combinații și Exact. Ei, permutări. să ai impozitul mic, adică să nu dai 60 de lei pe an. E impozitul la o mașină cu motor de 1.5. Să nu dai 60 de lei, îți dai 3 lei sau ceva, știi? 5 ori 6, 3, atâta e. 3 lei. Și n-am avut niciodată senzația că dacă îi dau în gură la mașina asta o să consume mult, știi? E o mașină pe benzină până la urmă, cu ceva putere. Cred că într-un regim de aglomerație urbană, acolo... Îți zic clar că consumă mai mult decât 1.5 TSI de la Volkswagen, care și ăla e un motor eficient și acum... Asta nu are dezactivare cilindri. Nu are. Nu are. Da, nici nu-i trebuie dacă e să mă întreb pe mine. Și mai am o chestie, un tip pentru oamenii care vor să scape de... Adică care vor să folosească start-stop-ul, se bucure de el, cu toate că nu e chiar recomandabil în orice situație, dar să zicem că vrei să folosești foarte mult start-stop-ul, mergi în București. Ce faci? Pentru că el prioritizează confortul termic. Dacă ai clima pe 24, nu se mai activează start-stop-ul. Ce faci? Ajungi la semafor, îi dai pe off, mașina se activează, după aia îi dai iar pe auto și continui drumul când se face verde. Rămâi cu scaunele încălzite și cu volanul încălzit, oricum te încălzești că el e frig. Asta mi se pare o soluție de mega zgârcioman. Da, dar sunt chestii pe care eu ca utilizator le-am observat de-a lungul timpului. Nu scârție nimic, nu bate, oricum e mașina nu are 2000 de kilometri. Dar, și încă o chestie, se vede că mașina e făcută pentru economie de carburant, pentru că îți zice să schimbi treapta la sub 2000 de ture. După aia nu prea mai are cuplu să se ducă. Eu mă duc în 2000 și un pic, după aia schimb și merg constant. Dar dacă, M4 ai văzut? Da. Și după aia dacă vreau să accelerez, mă duc în ture, știi? Și nu mai stau la discuții. Dar, încă o dată, motorul ăsta e făcut pentru... Eu am fost cu... Uite Mazda CX-60. Hop. Bine. Bă, să știi că s-au vândut CX-60-urile astea, spre surprinderea mea, la cât costă? 50.000 în sus. Ia să vedem dacă e plug-in hybrid sau diesel. După scrisul ăla cu albastru? Da. Din nou, Mazda CX-60, o mașină bună, puțin scumpă, dacă e să mă întreb pe mine. Dar ai și 300 de cai. În spate ai ISOFIX pentru scaune de copii și te înfunzi un pic în scaun, știi? Adică stai bine, ergonomice și banchetele. Dar la versiunea de bază nu ai cotieră. Și n-am avut nicio emoție. A trecut testul elanului la 77 de km pe oră, versiunea pre-facelift. Au schimbat, nu cred că au schimbat multe. Dar uite, observi că e silențioasă în amortizare. Poți să știi, deci îmi place la ea felul în care te face așa să percepi drumul. Nu e nici tare, nu e nici moale, nu e nici o mașină din aia care ai mișcat un pic de volan, te agită, un super, cum să zicem, Type-R sau mai știu eu ce, din asta compactă de top. Da. E echilibrat, așa să zic, adică îmi place. Are un pic o chestie, motorul ăsta e un pic ciudat însă în funcționare. La turații mici îți dă impresia că n-are putere. Da. Și are un, nu știu, eu cred că e o chestiune și de softul lui, care poate să primească niște update-uri pe viitor. Știi, pe timpii de injecție ceva, dar merge, nu... E gândit pentru... Adică mi se pare că îți dă puțin cuplu la turație mică și îți dă foarte multă putere când ai urcat în ture, știi? Da.
Adică Fix pentru asta e gândit. e un setup ciudat așa oarecum, da? Și vezi că are treptele lungi, adică tu ești cu a treia la 70. în localitate, popa. E, hai că nu e. Da, și cu toate Ia uite astea, ce vine din față. da, ai Radarul. treptele lungi. Fură la accidentul de acolo. La accesul de acolo? Da. Știi pe ăla de n-a vrut să a lovit, avea un G-Class și l-a lovit pe unul și a vrut să facă amiabilă. Parcă mașina avea sistemul SOS activat și a sunat singură la 112 și a luat permisul. Da. Uite, aceeași problemă cu apa care stă pe carosabil și aici. Și aici, da. Și dai seama că noi de când filmăm astăzi, Tot plouă. tot plouă în continuu. Ce am observat, are destul de mult zgomot de vânt la 140 pe autostradă. Știi? Cam asta e... Oglinzile cam aerodinamice, cam ascuțite cumva așa pe colțuri, știi? Da. Și zgomot de rulare și zgomot de vânt. De fapt mai mult zgomot de rulare decât de vânt, dar motorul într-adevăr destul de silențios. Cam asta e... Uite, și pe sectorul ăsta pe podul ăsta care nu se mai termină niciodată, amortizează ok. Da, Că n-ai zgomote ne la locul lor, să zicem așa, știi? da. Opa. Dacă ai copii în spate, dai pe quiet mode. Da, și Ce face? nu Ea poți... doarme, ne cântă poezii. Ne spune povești. Volumul la audio nu trece de 25, are vreo 70 maxim. Și doar pe boxele față, știi? Mie mai îmi trebuia chestii ce făceam eu la BMW când aveam oameni care dormeau și vreau să ascult podcasturile mele. Ia. Treceam egalizatorul, balancerul și faderul doar pe boxa stânga față. Știi, ca să-l aud doar eu, ca să nu trezesc oamenii. Ei, uite, ai chestia asta, quiet mode, și acum îl dezactivez. Da, e un sistem de infotainment exact cu toate setările care vrea să le ai. Setări de sunet, de display, butonul. Dacă vrei să configurezi butonul de steluță, te duci aici. Deci dacă eu l-am pus pe Apple CarPlay, dar dacă vrei să ieși din el Ce să fac altceva? și să vrei să-l reprogramezi, ții așa, ții apăsat pe el și te duci direct în setare. Nu mai trebuie să mai cauți tu, știi? Hop. Ok, ok. Are treptele lungi. Are treptele lungi. benzină, Are treptele lungi. Are Nu, treptele e pe lungi. benzină. Are treptele lungi, este de-aia întâia. E pe benzină. E de-aia întâia, că are treptele lungi. Înțelegi? Și rămâi pe front projection. Și după aia te duci așa, pac. O chestie la fel pe care eu am observat-o, n-am găsit-o nicăieri. Am ținut eu apăsat să văd dacă se întâmplă ceva. Și într-adevăr poți să selectezi dacă butonul nu este programat pe nicio funcție. Culorile sunt bune, ok, are 8 inch, nu fie el foarte mare, ții pe ăla de 10 inch dacă vrei, dar Apple CarPlay-ul merge bine. Este să-i dăm centrare și uite, bucovăți cu serpentinele. Tot. Deci pe partea de confort, asta zic, eu am testat anul trecut, sau în 2020, Ceed-ul vechi versus Golf. Bă, și a câștigat Golf-ul, mă. A câștigat Ceed-ul, scuze, nu Golf. Bă, știi că dacă mă întrebi pe mine, câștigă și față de asta Golful. E mai sus un pic, dar vrei să dai banii aia pe el, că aici e problema. Da. Aici e problema. Iar mașina asta a unui producător care e un nou pe lume auto, nu are o vechime, se poate bate de la egal cu Ford Focus, Renault Megane, Opel Astra. Da. După părerea mea, cele mai bune două compacte la ora actuală sunt asta și Mazda 3. Dar asta e părerea mea. Dar uite-te cât loc ai în asta față de Mazda 3. Da. Fiecare cu politica sa de... Că nu cred că le fac ei intenționat mici la Mazda, știi? Ce învelope sunt pe aia? Cum hod de iarnă? Cum fă de iarnă? 16. 15. 15? Da. Bravo, Kia. Eu aici nici măcar mi-aș fi dat a treia. De exemplu, cu unele serpentine în urcare, știi, cu două benzi, la anumite mașini eu folosesc treapta a 5-a. La asta a 3 a 4-a. La asta folosesc a 3-a, că de lungi are treptele și am nevoie de puterea aia când urci la ieșire din viraj și folosesc a 3-a. Acum sunt cu a doua la și are 3500 de ture. Nu are mult. Nu are mult. Și uite, abia acum subvirează la aproape 60 pe oră. Da. Bine, pentru bine. carosabilul ăsta rost de iarnă și dimensiune mică. Dar vezi că n-are mult ruluri. Are un pic, dar n-are mult, știi? E bine calibrată, asta e chestia. N-am mai condus un i30 de mult să văd diferențele față de el. Dar uite, asta este o Kia de bază. Nu e. Au schimbat pielea de pe volan la facelift. Era mai, acum că e mai moale, dar e și mai texturată. Înainte era mai... Aude ce ceață se lasă în afară. Da. Uite, acum avem 95, 100 și nu e gălăgie în ea. Nu e, gălăgie. dar la 140. Nu vom merge niciodată pe un drum ca ăsta cu 140 și nici pe ploaie. Da. Ei, și la 80 poți să-i dai a 6 și să mergi liniștit la consum, dacă chiar vrei acest lucru.
Eu care mă grăbeam să ajung la Craiova. Eu am fost până la Slobozia o dată cu o Kia din asta. Și am făcut numai autostradă, e multă autostradă. Dus întors 6-5. Craiova, București, mers tare, aia era automat. Și mai hybrid. Manuală, 6-4, 6-6. Și totul integra bine în bord, așa. Adică, recunosc, seamănă, ca și ergonomie, seamănă foarte mult cu Kona. Știi? Adică sunt lucrurile exact unde sunt și la Hyundai Kona. Și mi-e ușor să... Mi-e place că sunt mari, sunt lizibile, ușor lizibile indicatoarele de la climă. Adică vrei picioare, vrei geam, vrei sus, vrei off, îl găsești, știi? Îl găsești, plus că căldura, faptul că e un buton rotativ, nu de apăsare, Știi că e mult mai simplu de... S-au plâns mulți la Golf cu butoanele tactile, știi? Cu haptice. Ei bine, acum le-au scos. le-au scos. Știi? Ce are un buton mare și frumos acolo? Ce are? Ia, domne Popa, treci la volan. Ia că trecem. Da. Aici avem suporturi de pahare. Roșu, Uite, vezi, dacă vrei să pui o doză, n-ai... pentru doze din celelalte mai late. Da, pentru doze mai late. Asta e pentru doză și asta e pentru sticlă de 0,5, că e diferență mare un pic de mărime. Nu sunt chiar identice, chiar dacă par. Asta putea fi corectată cu niște din astea mai mari și care să ghinte sau să iasă mai mult. Camera de marșarier, ok, bine, e UD acum. E UD acum, da. Da, uite, știi, un lucru care îl observ un pic bizar. Scaunul din dreapta, neavând reglaj pe înălțime, stai un pic mai sus decât pe scaunul de la șofer în poziția lăsat coborât complet. Da, exact. Care ar fi avut nevoie și scaunul ăsta de reglaj pe înălțime. Bine, chestiune de... Poți să-ți alegi. Adică e opțiunea care costă nu știu cât în plus, foarte puțin. Mie nu prea îmi place poziția înaltă, nici ca pasager, nici ca șofer. Ok. Așa. Uite, acum e un pic mai jos decât aș ține eu. Acum e poziția mea, oglinda. Hop. Și asta nici nu are opțiunea de oglinzi rabatabile, dar și aia costă câțiva euro. Adică poți să-ți iei chestii la câțiva euro pentru o mașină, dacă ai nevoie de ele, dacă nu. Nu. Și sincer, asta cu oglinda rabatabilă electric și asta... e un chici Ce? mofturoc pe care nu ți are niciun folos. Uneori ce? Uneori mai găsești câte o utilizare. Așa. 10,6 metri diametru de bracaj. Ultimele cuvinte ale lui Bulan. Dreapta liber. Nu mai spune lucruri din ăștia pe filmări. Bine, mă, bine. Dar așa e bancul. Bine. Așa în dreapta stai ok, să știi. Singura chestia asta, scaunul parcă ar fi trebuit să aibă și un pic un reglaj. Să te lase o idee mai jos. Dar așa... Uite, la 1950 zice să dau a 5-a, știi? Și se duce în 1600 și ușor. Dar uite, la 70 la oră îi dau a 4-a, îi dau a 3-a, îi dau a 2-a și tot n-am ajuns la cursă, știi? Am 4000 de ture și ea se mai duce. De ce să faci lucrurile astea? Că e apă pe jos. E apă pe jos. Da, mă, prinde suta cu a doua, asta vreau să zic. Dă-te mai pe mijlocul străzii că este apă pe jos. Da, așa este. Foarte ușor de utilizat ștergătoarele. Aici toate funcțiile. Și la ștergătorul din spate și la toate. Volanul subțirel, exact cum trebuie. Aici cu decupaje, să stai ergonomic. Piano black, sigla nouă de Kia. Uite, și acum sunt cu a 6-a la sub 2000 de ture. Și dacă eu o să o pun acum pe pilot, uite, 88, hai să ne ducem în 90, da? În 90, fii atent aici, consum sub 5. E chiar 3 și ceva spre 4. Dacă vrei să mergi cu 90 cu a 6 la 2000 de ture, lejer, instant. Și uite cât de mișto e cutia. Deci stai să-i dau a 5-a. Da? Dacă vrei să faci un mini rev match, bum, totul simplu. Uite, vezi, n-ai simțit nimic. Bum, n-ai simțit nimic. E un schimbător bun. Ai senzația de schimbare mecanică. Poți să o schimbi rapid, nu cum se întâmplă la Golf, că au renunțat. Aveau Volkswagen-urile niște cutii de viteze. De exemplu, cu mare Seat-ul meu, da? Da? Asta e undeva aproape de chestia aia, dar are și feedback mecanic. Ăla de Volkswagen n-aveau. Ei bine, asta de Volkswagen noi nu mai poți să mai schimbi repede. Poți să te joci cu treptele. Asta e mișto. E o mașină mai plăcută la condus din punctul ăsta de vedere decât Mazda 3, mă refer la schimbător. E vorba Mazda de 3 implicare. Mi s-a părut că e foarte tare trenul de rulare. Era, foarte să știi. tare, adică asta stă bine și pe viraje și merge ok și pe drum mai așa și așa. Aia pe un drum așa și așa te zdruncina. Da. Dar
din nou, materiale mult mai bune la Mazda la interior, dar și prețul. Și prețul e un pic mai mare. Cred că Mazda e mai scumpă decât asta binișor. Păi este, dar na, în standard vine și un pic mai bine dotat. Da, 122 de cai versus 120, dacă este să le pui la dotări echivalente, tot asta este mai ieftină, cu toate că și Mazda vine bine dotată în standard. Low washer fluid, evident, nu mai avem lichid de parbriz. Frânează bine, dar vrei să știi care e chestia? Asta cu confortul, noi avem și jantele pe 15. Uite cât de bine stă pe jante pe 15, dacă ai fi avut, hai nu 16, dar de la 17 în sus, 18, ar fi fost mai Sunt prea mari rigidă. pentru gabaritul. Chiar dacă arată bine, arată wow, cred că 17 e suficient, plus că la 17 nu te duci cu prețurile la anvelope. La anvelope, exact. Bine, nici 18 nu mai sunt ce au Adică- fost, dar De ce să renunți la confortul tău doar ca să-i arăți tu vecinului că ai avut bani de jante pe nu știu ce, știi? Zic și eu așa, eu, Seed-ul ăsta, așa mi l-aș lua. Bine, mi-aș lua 1.0, că știu motorul de pe Kona, manuală 6 trepte, parcă e prea puțină putere. cu jante pe Asta are 15. putere suficientă. Asta, Adică- 8,4, pe bate Passatul de 2.0 TDI asta. O bate, Passatul cât are 0-100 chiar? nu știu, 8.5, ceva de 8.5, 8.6, pe acolo, și asta are 8.4. Și automata are 8 cu dublu ambreiaj, are 8.1. Și 210 viteză maximă, care, să fim sinceri, n-ai unde legal în România să mergi cu atâta, știi? Dar, uite, dacă ai 90 la 2000, dar la 3000 ai 135. E ok etajată, nu e rea. Și cu toate că e bună pe viraje și e confortabilă, whatever, nu știu ce, mașina asta e foarte ușor de condus în regim economic. Foarte, foarte ușor. Dar vezi că nu se aude nici apa foarte mult pe la carenaj. Dar reglajele ei și puterea care are motorul ăsta nu prea te face să mergi cu ea chiar economic. Asta dacă urci în ture, că dacă nu urci în ture, Da, e genul ăla de mașină care ți zice, bă, pot mai mult. da, Știi? Adică, e un mic hot hatch Da. în el, știi? Nu e extraordinar de rapid, dar o 4 până la 100 și poate că nu 0-100 e cel care contează cel mai mult, cât reprizele. Că dacă tu te duci, având treptele lungi, te duci în trepte joase pe reprize, se duce. Așa dacă o ții între a 6 la 90, a 5 la 90, nu știu, tot ce e mai mult de a 4 și mai mult de 80, că dacă cu a 4 la 80 te duce bine. Dar dacă o ții, nu subturată, dar dacă o ții în plaja aia ei de eficiență, atunci simți că până se duce, știi? Bă, dacă faci așa, știi? Și stai să vezi că o să-ți aduc Kia Soul electric. Mamă, de când aștept una. Da. Știi că m-am început să mă uit de unele la mâna a doua. O să aduc 17.000, 18.000 de euro. Soul. Deci, cu tot cu SP-ul lui, cu tot cu controlul tracțiunii, dacă îi dai blană la aia pe loc, se învârt roțile în gol. La electrică? Da, Bă. e tracțiune în față. Deci tu știi cum să... le frige, înțelegi? E o poză pe care a pus-o Kia, pentru că mașina pe care eu ți-o aduc la test e mașina care a concurat în campionatul de îndemânare al României și a câștigat campionatul de îndemânare al României la electrice. Ei, e o poză, a fost Ciprian Cherciu pilot, a făcut cineva o poză cu ea cu SP-ul scos, când pleca de pe loc, norul de fum de la roți, știi? Cu Michelin Pilot Sport 15. Burnout, la da. electrică. Da. Să vezi și să nu crezi. Da. Ei, și la modelul nou de Niro, că modelul vechi avea același motor cu același tot, au redus cuplu, pentru că se plângeau mămicile că se învârteau roțile în gol când plecau cu electrica de pe loc. Da, vezi că mașina electrică... Bă, da, uite ce bine amortizează. Mașina electrică e un pic... are nevoie de niște reglaje de astea fine, să nu-ți dea puterea, pentru că cam toate dau puterea brusc și brutal. La o termică o controlezi din pedală, la electrică apeși pe pedală, dar a plecat cu cuplu jos tot și așa rămâne. Da, uite, Mazda a făcut singura electrică cu lag. Mazda MX-30. Am vorbit cu un proprietar, el mi-a zis-o. Bă, mi-am luat MX-30, ok, electrică, ok, autonomie mică nu contează. Bă, da, au făcut prima electrică cu lag, mă, știi? Și omul și-a luat, a vândut-o și-a luat CLS brake. Diesel. Shooting brake. Shooting brake, da. Mașina a făcut cele mai proaste scaune. Dar uite, a 3-a 50, 2000, mie zice să dau a 4-a, dacă îi dau a 4-a, stă pe la 1500, deja simt că pedala de accelerație e un pic cam reticentă, dar o ține la viteză constantă, fără să mai accelereze și eficiența e plană. Deci dacă reușești să mergi 60 cu a 4-a cu asta, o să-ți consume 3 și un pic. Ce îmi pare rău este că nu poți să pui GPL pe astfel de motorașe, pentru că ar fi ideal.
ideal. Toate sunt injecție directă acum, toate sunt complicate. De a exista compacte mai simple în ziua de astăzi, pe care să poți să pui GPL, ar fi... Uite ce frumos schimbă, ce... Nu e de mirare că am venit de la București cu ea, n-am simțit nici urmă de oboseală. Într-adevăr, poziția la volan destul de joasă. Dacă vreau să ridic scaunul, Atenție, nu mai stau la fel de confortabil. Cineva de statura mea și-a găsit poziția și mie mi-a plăcut cum stai la volan. da, Adică asta nu e o mașină pentru persoanele mai scunde de 1,60 m. Asta pot dă-te să jos. spun. Și poți aștepta Păi, autobuzul. am mai mult de 1,60 m. A, da? Am 1,64 m, da. Oh. Din Ești clasa a tare, mă, 7. Popa. Tu știi că eu în clasa a 5-a eram cel mai înalt din clasă și în a 7 eram cel mai scund? Da, ai rămas repetent. Și Bună asta. Bună asta. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut asta. Ia uite, Mercedes, Charan și Zafira. Deci cam asta e la noi în zona asta. Audi, mai și un Ford așa mai de amărât. Uite, E39 Țipleanu. Deci ce-o fi căutat ăla cu E46 de Argeș pe aici să intre el în parapet la noi? Adică cine l-a pus? Cine l-a pus plece de acasă, mă? Da, pe vremea asta. Da, n-am avut nicio problemă pe frânare stabilă, pe frânare chiar și cu anvelopele de iarnă. Băi, nu știu, e o mașină echilibrată, asta zic. Golful era Jack of all trades, master of none, știi? Asta e mai Jack of all trades și mai master la câteva, știi? Deci eu i-ai putut reproșa asta, poziția scaunului din dreapta, care ar fi fost bine să aibă reglaj sau să stai un pic mai jos în el. Și, ce să zic, parcă o idee mai bine insonorizată partea asta dinspre motor din față, dar n-ai ce să... N-ai de ce să te plângi. Și din nou, prețul. Da. Ok, s-au scumpit. Deci mașina asta o luai cu 1100 de euro mai puțin. Deci cât costă asta, așa cum e asta? 19.000 și ceva, sub 20.000 cu rabla. Da. În condițiile în care un Logan full e 16.600 fără rabla, știi? Ce înseamnă full? Adică toate opțiunile pe care poți să pui pe ea. Păi nu, la marca aia. Ce? Keyless, cotieră, frână de parcare electrică, chestii de genul ăsta, media nav. Da. Cam asta e ce poți să pui. Dar dacă este să o compari... Uite, hai să o luăm altfel. Asta este așa cum o vezi aici. Să zicem undeva la 22 și ceva, 22.500 fără rabla. 22.500 fără rabla este un Opel Astra de bază. Chel. Da. Știi? Pe care o să ți-l aduc și pe ăla săptămâna asta. Vin cu el aici. Sau cu Peugeot 308, ce vrei. Bă, ceva electric aș mai vrea. O, mă, că ți-aduc Kia, da? Dacă mi-aduci Chia e-Soul. Ți-aduc Chia e-Soul. Chiar îți dau o pizza și te pun să o plătești. Da. Îți aduc Chia e-Soul. Vreau de mult să o aduc, doar că... Nu te băga că mai stăm mult la semafor. Mai stă mult? Nu stăm pe de banda cealaltă. Adică poza o facem tot în parcare. Uite, Da. M4, Popa, pentru tine. M4. Am condus una. Nu găsesc una din asta nouă. Da. Uite aici tot un... Asta ce e seria 8. Seria 8. Seria 8. M855. Oameni sărași pe aici pe la noi, să știi. O duc greu. Da. Nu mai au bani nici de pâine, mănâncă carnea goală. Uite o Skoda Octavia cu dungă din aia, știi, pusă de proprietar așa. Da, ce... Să pare că e Chromeline sau ceva. Ia uite, și E46. Bă, n-are moarte mașina asta. N-are moarte. E46. Aș vrea să fac un E46, un clip cu un E46, să luăm așa niște țuică și niște găini, să vedem câte găini încap într-un E46 și câte țuică încap într-un E46. Doamne... Știi, să vedem dacă e mai bună de cazan sau mai bună de coteț. Pe cotețul e seria 5. Uite, Iar am observat că ștergătoarele sunt un pic... E46 este doar tigaie. Atunci punem niște ouă. Ștergătoarele, am observat că motorașul lor e destul de puternic. N-ar fi ele neapărat zgomotoase, dar motorașul... Sau de pe spate. Sau de cel de pe spate, da. E activat la poziția 1. Deci n-aș avea nicio problemă ca asta, în configurația asta, să fie mașina mea. Nicio problemă. Cu toate că cei de la Kia vor să urce un pic în gamă și să vândă mașini dotate, să-ți iau ochii, cu materiale mai bune, cu ecrane mai mari, cu tablou de bord digital, cu Smart Park să meargă singură din cheie. De acord, le iese, ok. Dar, după părerea mea, mașinile lor normale, Rio, Stonic, Ceed, chiar și Picanto, bă, sunt niște mașini oneste, mă, oneste. Da, sunt mai scumpe cu puțin decât Hyundai-urile echivalente, dar
îți oferă și ceva în plus, știi? Acum, zisești tu că dacă e să dai banii de la... O iau în față, nu? Da. Înapoi în parcare. Da. O iau, dai banii până la golf și îți spun, nu primești mare lucru dacă dai banii în plus, ba chiar deloc, dacă dai banii în plus de la golf la asta. În schimb, dacă dai banii în plus de la i30 la asta, primești, știi? Primești. Și la aia primești independentă, antifonarea e un pic mai slabă, materialele sunt un pic mai slabe și garanția e un pic mai mică. Acum, noi să fim sănătoși, știi? Noi să fim sănătoși, că frumoși suntem deja. Și celebri. Și celebri. Măcar unul dintre noi. Bă, nu e om care să... Nu e om care să-mi spună că te urmăresc fără să-mi spună salută-l pe mine. Pe asta spuneam, că măcar unul dintre noi. E, unul dintre noi. Bă, o trebuie să spunem și pe canalul tău. Ei, Sunteți așteptați în perioada asta la târgul de iarnă din Craiova. Târgul Cu de toate Crăciun. că pe noi ne-au gonit din parcare, sau că nu știu ce s-a întâmplat acolo, n-ai voie să filmezi în parcarea subterană, deci nu e nicio napțibil care să spună lucrul ăsta. păi da, ești sigur că ne-au gonit? Păi a vorbit cineva pe portavocea pe unde n-am înțeles ce a spus. Eu am auzit Passat. Pe asta zic, bă, cu cheia, cu mașina roșie și cu Passat, asta am înțeles și eu. A, da? Da, mă rog. Aici totuși este un oraș care este administrat poliționește. Sunt toate locurile de parcare sunt numai cu plată, parcare totuși uneori duminica în weekend era fără plată, acum văd că este cu plată. Aveți ce vizita, însă atenție cu unde vă lăsați mașina. Da. Acesta este singurul târg de Crăciun care ține din noiembrie până în februarie. Da, ține până la vară. Ar putea. Păi pot să fac o ștrap. Din târgul de Crăciun fac târgul de Paște. Târgul de Paște, Mai da. doar o lună acolo, care o putem păcăli așa cumva, știi? Și punea pe martie mai bagă niște mărțișoare și aia e. Exact. Uite, de aici începe. Aici suntem pe strada, una dintre străzile ultracentrale a orașului. Dar merită, e ceva frumos, adică merită văzut. Mai ales de cei care locuiți în zone care nu s-au organizat genul ăsta de... Aveți patinoară aici. Deci patinoar. Dar ce, l-au deschis? A deschis patinoarul? Totul e funcțional. Ce, că aveau 20 de grade când l-au deschis. În Dubai, cum e asta trambulină de schi? Da, și în Anglia au pârtii de schi interioare, dacă ține să gândiți. Bă, dar nu mai repară și ei aici. Da, am trecut pe lângă liceul meu, liceul pe care l-am făcut și eu și Dan Cadar. Ce consum zici că scos seara? 7 și ceva, da. Urban și dat pe viraje și dat un pic. E puternică, să știi. Nu aș vrea să fie un pic mai lentă, nu așa. Nu, e puternică decât dacă e. Acum, la sub 2000, dacă e, are un pic de lag. Până... Asta exact ce zic. Eu aș fi făcut un soft altfel, să-i dai un pic mai mult cuplu de jos. Așa face Sangyong și consumă mașinile de le ia dracu. Înțelegi? La 1.5, 163 de cai, ai un răspuns, uite așa se duce mașina, vum, zici că e Ferrari și consumă mult. Pe când asta, eu prefer modul ăsta. Ceva similar au făcut și cu motorul de 1.0, știi? Crezui că ne-au închis aici de tot. Ei, ne-au închis. Și acum trebuie să plătesc chiar parcarea încă un lei. Nu, că dacă pleci în 15 minute nu ți-a bani. De unde știi? Știu. Citește și tu ce scrie acolo. Unde? Apasă butonul. Fără L. Suntem la Craiova. Butonul? Și știi cât am plătit eu când ce sumă mi-a dat? 1 lei. 1 lei? 1 lei. E greu cu limba română totuși. 1 lei. Ia-te springurile, mă. Întâlnirea springarilor s-a mutat aici, numai la Kaufland. Când o să facă Hyundai Kia o mașină electrică de mică, Dacia se închide. ei, nu cred că se închide. Chiar de ce nu ar fi făcut? Mă mir cum de nu le-a dat prin cap, că aveau tot ce le trebuie. E cea mai mică icoana electrică și oricum s-a vândut bine. Probabil testează apa, testează Dreapta, piața. papa. Dă-i pe bord computer și îi spune poezia. 7.5. Ce zici? E ok. Pune Gata. poezia aici. Păi, hai să aprindem și lumina ca să avem... Gata. Mulțumim pentru atenție. Aceasta a fost o duminică. Începe cursa de Formula 1, deci trebuie să plecăm. Kia Ceed 2023 în variantă echipare corectă, zic eu. Așa. Mașini cu Luci Popa, like, share, subscribe. Automat Ștefan Mihai Popescu, like, share, subscribe. Să nu uiți de Daniel. Și Daniel Constantin Leulescu, prietenul nostru. Rimează? Constantinescu Leulescu, prietenul nostru. Rimează, da. Așa. Ne vedem cu bine noi și noi episoade. Ne vedem și Kia Soul electric, Opel Astra și vedem cu ce mai venim pe la... Popa, te aștept de sărbători. Ce cadou îmi diesel. faci de Crăciun? Ți-aduc diesel. Ce cadou îți fac de Crăciun? Un clip. Bă, vreau să găsesc un lăstun pentru 1 decembrie. Hai, Da. bye bye. Mașină corectă.
Pa, pa! Vă mulțumim pentru atenție. Nu mai găsim public ca voi. Pa! Bye, bye!